Salutare și bine găsit la un episod din GTA Edit Speed de FR și cu poliția în mână, mod, și ai acum în joc afară ninge. Este zăpadă pe jos și avem un duster de poliție române și mergem că avem un coleg, nu știu cine cheamă, poate nu știu ce nume să mai pun, mai bine zic colegul din bă, nu mă zic DJ din poate mă zic și DJ, poate nu știu, zic coleg sau hai colegul, vină încoace să mergem în tură, unde acum s-a pus zăpada, avem mânuși în mână și avem mânuși și este foarte frumos. Hai să alegem noi o mașină de pe aici și toate. Bă, vreau să aleg asta de bă. Mergem cu asta, hai colegul mașină. Hai, mai repede, ne avem caz frumos, pe aici, noi acum suntem în Senicios, facem și treaba de aici prin Sandy. Mai facem și un episod prin Sandy, mai facem și din ăsta mă. Mai facem și de la nu mai știu la unde. Așa, hai să vedem ce pe cine să facem noi aici, din unde apa aici. Să vedem ce caz e ăsta, din vreau să văd. Care? Lasă-mă jos! Oh, tai colegul remote. Luăm și noi anima în mână. Ești bine, colegul? Te-a dat undeva? Hop, mă, tai să văd ne are ceva pe ea. Tai să văd ne are ceva. Mă duc eu să văd ni... Ai grijă pe aici, colegul din ni... Să vedem ce are. Are ceva pe acolo, n-are deloc toate. Filmăm un medic ceva. Vreau și un medic să ia pe domnișoara asta. Dar am auzit undeva din mai tas aici. Și ăsta are armă? Și ăsta are armă? Stai să... Stai să iau pe domnul, e aici. Poate să ajut pe domnul, are armă la el. Ăsta are armă la el și cu toate. Stați un pic, domnișoară, avem un mont aici. E mont. Ăsta e mont. Domnișoara e montă. Stați un pic, domnișoară, redini, vreau să cal pe domnul de aici. Este... Uite aici. Vreau să-l las aici, din să stă pe drum asta de aia, din... Nu, a fost jale pe aici, e bun. Colegul bă, a fost jale pe aici. Hai să vedem ce are domnul aici. Asta e ideea. Hai îmi dau și un Pepsi. Da, ăsta a avut droguri pe el și a avut ceva mult pe el sau ce a avut, ce are pe el.
Tuna și pe ăsta la... un medic ceva, vreau să vine și un medic, salute. Am venit odată. Medici ăsta, sunt... Și ăștia sunt medici, sunt medici și ăștia, ăștia sunt altfel, știi? Ei cală pe ăștia munți și poate se duce la munt, A ajutat pe mine, a avut și Alma, a avut o femeie Alma Edu și a dat și pe Edu, a dat și undeva pe acolo, a fost 3 oameni și... Hai să mun și eu aici colegul mașinat, nu să stăm pe drum, să pune aici. Bă, ce joară a fost, bă, colegul, bă, cava și bă, asta mi-a fost joare. Bun, am făcut și treaba asta frumos, colegul. Hai să mergem în mașină, colegul, să plătim. Hai să strângem like-urile, chat, să strângem noi 30 like-uri, vă rog frumos, din suflet pentru voi. Și să îți place seria tu nu ești nou și ești nou pe canal și tu n-au văzut seria de LSPD. Tu ești nou pe canal și cu jocul de GTA 5 single player. Ei cu LSPD, astea sunt de pe Hunter, sunt secție. Unul din Sandy, unul la pușcărie, unul în Sandy și unul în Ben și unul în ăsta, în Santos. Și te faci polițist în joc, asta e ideea, e respire, joci așa, e respire fără și șmecher, bagi modul, bagi mașinile din joc, mașinile din joc, de la poliție. Și da, tu ești nou și cu toate și ești nou pe canal și pe seria asta de LSPD cu poliția română. Vreau să strângem peste 30 de like-uri, vreau să facem foarte multe. Eu nu am făcut în viața mea 30 și vreau să facem. Vreau frumos și cu tot. Nu zic de multe ori, vreau să facem. În viața mea n-am făcut. N-am făcut în viața mea 30 de like-uri și vreau de la voi să strângă 30 de like-uri, să intrați mai mult, să ne-a putut notificarea și cu toate. Eu am putat un episod de LSPD și da. Hai să vedem, mai avem aici un caz, da, frumos. Hai să vedem. E un jaf aici frumos, colegul. E un jaf frumos aici. E un jaf armat la un magazin, colegul. Hai, colegul. Și trec. De ce nu e aici e ăsta? Nu știu, se buguiește ăsta. M-a dat un apel aici, domnule, și a fost un jaf armant aici și a avut un ordine dat jaf la magazinul dumneavoastră, domnule? Nu, domnul polițist. Ok. Bine, mi-a dat un caz, aici îți dă cineva jaf și da. Mulțumesc de întrebare. Hai, coleg.
nu știu, se buguiește alea cu joburile și mai se buguiește, bine, nu știu de ce, mi se buguiește, frate, nu știu, să zic, se mai, nu știu, unele cazuri, cineva dă la magazin, se buguiește, nu știu de ce, poate de la moduri, nu știu. Așa. Hai să vedem o altă caz din ăsta, nu știu de ce nu m-a apărut domnul cu acolo, cu un domn. Hai să vedem ce se întâmplă aici, hai să vedem. Lasă-mă, am ajuns, nu înțelegi. Lasă-mă, am jos. Sau cu ce ai tu, mă? Ah. Hai, mă, vede. Pune tu acolo. Ăsta nu are nimic din ei. Ăsta de aici din să prindem. Ăsta roșu. Ăsta nu are nimic, nu are nimic din ei. Bă, hai colegul, prinde fere aici, nebun. Doamne, alegăm pe domnul aici, nebun. Prinde, bă, colegul, dă-o dracu de treabă. Așa, colegul. Doamne, bă, colegul, tu luat un pump și a reginat. Nu-i mult. Mie se buguiește, vede, se buguiește ăsta, toate. Mă ajută încă o dată, ni se buguiește, dracu. Ni apeși, când apăs pe el, se buguiește. Ni arătezi pe ăsta. Uf. Se buguiește, din apăs eu pe el. Apăs apăsat de pe el și așa și... Asta e. Bun. Lasă colegul mă jos. Bun, bună seara de la poliția română. De ce fuziți de noi și ce a avut cu omul acesta? Ce fuge de dumneavoastră? Ce s-a întâmplat? De ce fugiți pe domnul să plătesc? N-aveți voie să un PVC să dați monedă, să apetați. Ieri a sunat la poliție și noi am venit repede. Ai înțeles, domnule? Bun. Sunteți arestat? Poate aveți ceva la dumneavoastră? Un cuțit? Vreau să văd dacă aveți ceva la dumneavoastră și atâta. Bun. Sunteți arestat și te bag poate un an la aplicație. Soare așa. Te bag, nu știu, văd eu cât te bag, te bag acolo la bălău. Stai cu minte. Vreau să văd dacă aveți ceva la dumneavoastră, să nu mă tai, să nu mă... frumos? Și să vedem. N-aveți nimic, nici sunteți... E ok.
sunteți ok, sincer, sunteți contă. Hai să vedem, aveți toate bune, nevoie să v-ați sau el, atât cu băieții gay, da, hai să vedem. N-aveți nimic. Acum dau la toate regalele aveți, sunt toate regalele dumneavoastră. N-aveți sau n-aveți, te bagă pe loc. Hai să vedem. N-aveți. Eu te bagă, bă, n-ai voie să baci. N-ai voie să bați oameni pe zone publice. Aici, undeva pe acolo, e zone publice. Când trece mașini, n-aveți voie să bateți. Știu oameni, da? Așa e legea. Vreau să dau și un buletin, poate un buletin așa, vreau și eu. Care vreau și eu buletinul, domnul? Să vedem linii toate. Bun. Vreau să văd unii, dau un amend aici frumos. Un amend de așa frumos. Dau și eu așa, aici sunt și engleză și nu știu engleză. Dau și eu așa la măierară. Dau și eu la măierară așa. E mai ok, aici e cu engleză, mi-a fost română și cu toate a fost ok. Nu, aici e cu engleză. Toate modurile astea din neamul sunt cu engleză și nu există moduri de respire fază cu română. Și da. Mașina noastră e acolo, nini. Hai, colegul, să mergem la mașină. Mergem cu asta până la mașină, nini. Până a fugit ăsta de noi, a fugit-o până acolo, până la mașină. A avut ceva cu domnul, domnule, a avut ceva cu domnul, nu? Nini, vrut să bateți și n-aveți voi. Te bagă la borol, nu știu cât te bagă, te bagă un an. Stai și tu cu minte. În orașul ăsta. Facem asta, bă, colegul, mai în spate, încă mine, ești bun? Mai în spate, că mine, ești, nu? Colegul meu. Hai să iau și pe colegul meu. Ia-o dracu pe colegul tău, colegul ăsta stă și uite și pe ăsta. Doamne, cine lasă mașinile pe stradă, vede? Uite și pe coleg. Hai bă, colegul în mașină. Te tai aici pe frig. Hai să ieșim lui din cazul ăsta. Mergem și noi la Sexem cu domnul. Da, hai să mergem cu domnul la Sexem, colegul de ne...
Aia, ca nu ne cumprim mașină pe zăpadă, aia, ne fac din frumos, aia. Nu putem, colegii, nu putem să venim, ne avem un domn să ajungem la sexej după mi-au luat caz. Nu pot să... Haide, este un pic zgârat, în spate nimic, ne reparăm cu magie. Mă, să repar eu acum repede, să am și eu. Bă, și s-a dat ăsta jos din mașină. Păi să mă lune, nu înțeleg. Nu știu de ce s-a dat ăsta jos. Nu-i pana mea. Repar și eu, frate, mașina asta, mă. Bun. Pentru că colegul mașină, dar repar și eu mașina asta. E bine, ne este și pe zăpadă. De-aia am făcut episodul ăsta pe zăpadă, de bă... Asta de din viața e iarnă, de nu e frig, nu e iarnă așa, e cu zăpadă. E fric afară, e toate. Și... Nu e iarnă în viața iară, asta a fost și în viața iarnă și da. Fără fric, nu știu, nu înțeleg că în viața iară ninge un pic și după plouă. Nu înțeleg de ce nu plouă vede. Nu înțeleg de ce nu plouă în viața... Doamne, nu ninge în viața la noi în București, anis. Puțin anis, un pic așa, știi? Și după tapat, și după... Nu înțeleg cu vremere vede. Prima dată ninge, după plouă. Și nu înțeleg vremere. Păi se schimbă vede vremea asta la noi. Din București mai plouă, mai ninge, cu toate. Așa e lui, nu lui. Înainte nis foarte mult. Și... Da, asta nu putem. Da, asta nu putem. Să facem. Asta putem să facem. Ne trebuie mulți. Am venit odată colegii mei. Stai, pedal! Stai, bă, pedal, bă! Colegii furi un bulangiu cu o mașină frumos. E un așa de non-Tianton și cu toate funge de noi și nu știu ce doamne iată mă face. Trei! Ușor! Tatăle, ușor mâncava-și. Bă, da, ce faci? Bă, colegii, bă, ce dracu faceți? Nu puteți să veniți în Doamne. Bă, ușor. Mamă, greu pe zăpadă, Leon. Eu am un de-asta frumos.
Hai colegii, mă ajutați, ăsta vine cu o mașină normală. Doamne, ăsta vine cu o mașină normală, frate. Te rog. Stai pe loc. Așa. Sunteți arestat? Hai. Hai, jos de tot. Mă dai. Mulțumesc, colegul de ok. Bun. Să mut am ce acolo? Așa. Am fost un prim blocat din Irak. Bună seara, de la Poliția Română. De ce fugiți de noi, a? De ce fugiți? Ba, colegii, lăsați-mă și pe mine să fac treaba. Aveți tatea de cant. Bun. Colega, poți să treci tu la altă caz, putem și singuri. Mulțumesc, colegii. Poți să plecați? Puteți să plecați, vă rog? Așa, mulțumesc. Bun. De ce fugiți de noi de Poliția Română? De ce fugiți? Hai să vedem, aveți ceva la mașină, mă uit eu la mașină dumneavoastră. Vreau și eu în mașinile domnului. Vă rog, colegii, mulțumesc. N-are și permis, zice, mă. Colegul. Bă, ăsta n-are permis, bă, a el, bă, de mașină. Domnule, permisul dumneavoastră de mașină este expirat. De ce conduceți mașina cu permis de conducere, din permisul dumneavoastră de conducere expirat? Bun, permisul dumneavoastră este expirat, sunteți arestat. De ce este arestat? Conduceți fără permis. Și nu e ok. Și cu toate vreau să vă bine aveți ceva la mașină. Mă întreb la cine e mașină. Bun. Hai să vedem ce are pe mașină. În mașină. Așa. Are bani pe acolo, prin așa, telefon. De la de așa. Bun. Așa, vreau... Scuze. Bun. Vreau să văd când aveți ceva de dumneavoastră sau nu mă tai să și cu toate. Hai să vedem. Bun. N-are și pe n-are de nimic. Puh, așa. M-am încărcat și eu un pic. Așa, hai să vedem, ne aveți un tațe băute, ne-a băut ieri sau azi. Hai să vedem. Puneți saliva frumos cu palatul selecționat salivă, sucați, așa. Nu am vrut nimic, este perfect. Așa, să vedem, aveți un tațe ilegale. Băgați după un salivă, frați. Vreme aveți un tațe ilegale. N-aveți, sunteți. Vrem vă rog, n-aveți. Stai mic. Lăsați-mă vede. Doamne, din colegii ăștia, bă, colegul. Doamne. Așa, vreau să... Bun. Mă duc frumos aici pe el. N-are deloc permis. Din permisul lui. Așa, dat. Bun. Unde scrie, mă, Seat? Uite asta. Asta e. Și atât. Bun.
a oprit pe domnul, uite, colegi, tăi od, opa, a oprit. Și e pânță. Bun, am dat și aici frumos amenda. Vreau să chem eu un coleg. Vreau și un colegii să luați pe domnul. Frumos, vreau frumos. Bun. Hai să tratăm până mașina, trebuie să mai aici de nu e frumos. Vreau și un tunceac, vă rog frumos. Să luați mașina, toate este spart. Una, hai să vedem, una, două, da, două spante și în spate sunt ok. Bine. Uite pe un coleg, ai colegi aici, domnișoara de colega, ia pe domnul și mergeți la pănaie, pe unde întâlneți. Așa, oprești tu, Sirena. Stai să oprești și eu Sirena asta de nimic. Două. Nu știu. Așa. Nu știu, el a fugit de noi, colega a fugit de noi și pare ce vezi dumneavoastră. Mulțumesc de tantare, domnule. Mulțumesc. Bun. Uite, mergem cu colegul. Hai, cu mașinile, dățăm de fric. Hai. Putem să pleacă și colega. Cere colega. Hai să mergem. Bă, uite-mă mașină. Nu s-a expus. Așa. Hai să vedem, mai avem ceva în caz de la frumos. Ne bănim toată seria de LSP de afară. Poliția română și facem caz frumos și doare. Ne-ți place. E ca un GTA single player cu moduri. Este LSP de afară și te joci frumos, ești polițist, tac, pe acolo și toate. Ne-ți place și cu toate vreau să facem și noi peste like-uri, nu știu, pe seria asta de LSP să facem și noi 30 de like-uri, de regrane, de toate. Și hai să facem și noi, vă rog frumos. Avem un caz, mergem acolo, e mai puțin, sunt 57 de mile. Ușor, bă, așa, mă nu e cu mașina pe zăpadă. Pe episod mai până și mine așa, a venit iarna pe nu, Don Santos, în GTA. Știa, funge unul. Bă, m-am uitat la ăsta, bă, cavaș. Și... De ce fugem ăsta? E făcătot. Hai pe el. Hai pe el. Anunecă și mașina pe zăpadă. Să vedem cine-i potașul ăsta sunt. Merg așa în față să prind pe Melan. E o mașină așa. Uite pe Melan. Melane, unde fugi, mă? Unde fugi? Unde fugi, mă? Unde fugi? Nu ai nicio scăpare. Nu ai nicio scăpare. Du-te, colegul! Du-te! Du-te! Fuge Melano. Deci pe ăsta. Poți mașina aveți.
coleg mă dă și pe mine, colegul din spate. Dă până pe mână ăsta. He. Ușor, bă, colegul, mă, Doamne! Să n-aveți colegul, ești nebun? Hai, jos! Bun. Sunteți arestat, domnule, nenifungiți de poliția română și nu e bine nenifungiți. Bun. Așa, vreau să te iau așa frumos pe cântcă, să pun eu puțin de aici. Stai un pic aici, colegii, vreau să vii și o mașină domnului. Vreau să colegii numărul de mecatare în spate, mașină. Mulțumesc, colegii. Sau numărul din spate. Da, numărul de la mașină. Așa, vreau prima dată să văd. Nu, așa. Vreau să văd ce are în mașină. Vreau să văd ce are în mașină. Nu are nimic. Nu este gol. Poate ceva am ce are acolo. Ok. Bun. Stați un pic să închid și o... Hai să parcă și o mașină asta mai... Ok. Opri și o sinele. Bun. Bună seara de la poliția română. De ce fugiți de poliția română, nu? Hai să vedem, aveți ceva în arătă, să nu mă taie, să nu... Nu știu, nu mă să mă taie, poate. Nu avea nimic și în dumneavoastră, și în mașină n-are. Este perfect! Hai să vedem, aveți toate bune, nu aveți, este ok. Hai să vedem. Bătăm. Să vedem. Hai, deloc. Nu are deloc, este perfect. Bun, și hai să vedem, aveți tuntați negare, aveți tuntați negare. Dar nu trebuie să aveți, nu știu, nu aveți. N-aveți. Da, vreau și un coleg să ia pe domnul. Merge la pușcările, ce să mai zicem. Ne fugiți de poliție și ne vedem. Poate te duce domnul undeva, te plimbă. Poate te duce la pușcării sau tai acolo. În cazul ăsta, cu cazul ce luați domnule, colegul sau colega, luați pe domnul, ne zicem coleg, așa, luați de colega, dar domnul a fugit de noi și da, mulțumesc colega, hai să mergem cu colegul de noi, să mergem altă, să avem altă caz. Bun, hai mă, vin în mașină, coleg. Hai să vedem ce se întâmplă în cazul ăsta. Bine, vreau să văd ce se întâmplă. Acum am altă caz. Să vedem ce se întâmplă în cazul ăsta. Bine, vreau să văd. Să vedem ce se întâmplă asta, vedem. N-am văzut ce să fac eu în cazul ăsta. Bine, să caut pe cineva, nu știu. Ușor vă mașină. Scrie aici, nu? Vine tot.
Asta e de acolo. Care este? Poate e pe aeroport pe acolo. Nu știu, hai să găsim și pe acolo pe aeroport. Pe tot să găsim. Mai nu că așa, un pic ne aer, ne găsim hostos, ne pe aici. Ne... Astea din auzim un țară de la pe anime. Ne uităm în stânga, în dreapta, să vedem. Ăsta e? Ce bă? Asta mă uit. Sumotul ăsta a avut armă la el. Mâncava și cu tot de ăsta a avut armă la el. Hai să ajutăm din ei. El a avut armă pe el. Dar ajutăm pe domnul să avem armă la el, arma lui la mine. Domnule, de ce faceți? Sunteți bine, domnule? Mai știți ce s-a întâmplat? Am avut un caz. De dumneavoastră aveți un shotgun. Și am bat pe aici, a reșinat instant, i-am venit noi. Dumneavoastră a reșinat așa, s-a reșinat așa. Și te-am mutat acum, te-am întalmat, nu mai aveți niciun armă și shotgun. La mine e shotgun-ul. Să știu toate. Eu am armat în pregătită să nu ăsta, să nu chemeți prietenii voștri, nu e bine. Hai. Bun, buletinul, vă rog, aici, dați-mi acolo buletinul. Așa, este ok, hai să vedem încă ăsta, ce faceți. Ce faceți după aia, domnule, cu armă în mână? Așa. Deci aveți armă în pantalonul ăsta, toate. A făcut și un de la armă. A prins și uite animale și a văzut acolo, acolo, nu? Mălanule. Dar, ok, ia domnul ăsta. Aveți armă la dumneavoastră și cu toate. Vreau să vedem din ei aveți ceva. Să văd din ei aveți ceva la dumneavoastră. Și hai să vedem. Hai să vedem, să nu mă taie. Nu aveți nimic. Aveți, nu știu ce aveți acolo. De avion. Mergeți cu avionul. Este pe... Bă. Pam. Vreau să vedem să vedem un pic când sunteți bad și să vedem. Hai să vedem. Să vedem. Deci inspirați-se la chat și subscribe și cu toate. Și suntem și noi peste 30 de like-uri și mai mulți abonați. Poate mai postez fiecare zi. Am timp postez un episod cu toate. Deci în fiecare zi să am timp, când am timp fac niște episoade. Eu să mai iubesc și să găsesc și un loc de muncă, să mă plictisesc în casă, mai toate să mă fac da. De aseară, la muncă, la Plusun, înainte ne-am fost la liceu, am fost la practică, am fost bucătar și am terminat și eu liceu, am terminat frumos și da, să găsesc un loc de muncă, să fac știință acolo, să facem, să fac eu acolo, și da,
nu mai am așa timp, știi? Păi nu sunt, n-am acum loc de muncă, poate mă gândesc să găsesc un loc de muncă, să fac niște bănuți, să am eu o altă cameră, până la și cu tot. Vreau să vedem, aici să vedem aveți contate de legale. Te afunge acum. Bă, ce dai mă în mine? De fugi așa de mine? Hai acolo! Prinde colegul! I-a plecat un pic pe el. Sus, hai, sus! Hai sus, nu trag în tine. Bun, de ce vrut să fugiți? De ce fugiți? Nu știu de ce. Aveți ceva la dumneavoastră, dar fugiți. Nanule. Nu scap așa ușor, bă. Nu scap deloc ușor. Hai. Vreau să văd, hai. Nu mai pun un coată de nimic. Sunteți, stați 10 zile. Nu, 10 ani. Pe la pușcărie. Hai. Nu aveți nimic? Ok. Nu aveți nimic, bun. Bun. Aveți și amă la dumneavoastră. Și hai să dau un amendă. Bine, mai dată să nu uit. Ca să-mi pierd. Așa. Unde eram? Asta. Atât. Poate? Bun. Așa, vreau să... mai bine te duc la sexem. Ducem noi colegul de mine până vine colegii să ia pe ăsta. E un pic rănit, nu la mâna. Ne vedeți, la mâna stângă. Mâna stângă e un pic rănit. Am tras eu în ea de nu stă cu minte, bă, nu stă cu minte, bă, ăsta. Nu stă cu minte, de ce nu stă cu minte? Am vrut să văd din are ceva tentație ilegale și ce a făcut? A vrut să fugă. Mălana. A vrut să fugă. Numărul 14, data de vine colegul pe acolo și când la bulan. Hai, colegul, vină încoace în mașină. Hai, din este un pic lovit mașina, ne reparăm de mâine, mă duc mâine la reparat cu mașina asta. Acum nu mai am deloc timp. După aduc și pe domnul și după să închid și eu ăsta episodul. Ușor, așa. Am dat și o frână și m-am ridicat în mașina până... Bun. Asta e de e frumos așa, în joc aici e frumos afară în joc. Și știți, mai sunt și oameni cu anime, mai sunt unii. Poate pe cealaltă episod, poate mai facem un episod de Respiri cu motoare. Cu motoare de alea mișto, de poliție române. Mergem cu motoare pe cealaltă episod. De cealaltă episod poate cu motoare să mergem. Avem cască de motor. Dar avem acolo. Hai să păcăm și noi mașina de apă aici. Bun. Bun, hai să uităm frumos aici. Acum am interior de la secția asta din toate am băgat în interior. Am băgat și modul ăsta ideea și da, ne-a plăcut seria
de Elite Speedy și mai vreți să mai facem și dăm mâine, cu un episod, poate cu montoare de la mișto și da, mai facem și dăm mâine un episod cu Elite Speedy. Da, de mine un episod de Speedy cu motoare de române și poate mâine îi puteți episodul ăsta de azi sau de poate. Și da, ne-a plăcut. Ciao și bye. Ciao, pa! Hold me close till I get up.